Salutare, prieteni! Bine ați venit la un episod pe care eu l-așteptam de tare, tare mult timp, pentru că îmi dă ocazia să și actualizăm aici în conversațiile astea video din Mind Architect niște idei pe care le-am mai vehiculat, plus sunt acompaniat de doi invitați pe care abia aștept să vi arăt și video. Pe unul l-ați mai auzit deloc în ecosistemul Mind Architect până acum, iar pe celălalt l-ați auzit doar audio. Momentan nu dezvălui cine sunt, o să vi prezint imediat. În conversația asta o să povestim o idee foarte, foarte importantă și anume cum construiește creierul nostru ceea ce noi numim realitate. Vă pregătesc că o să fie gimnastică mentală ce se întâmplă azi aici. Avem alături de noi doi invitați care mă vor ajuta să port conversația asta cu voi și sper să vă stimuleze intelectual să o urmăriți, la fel de tare cum ne-a stimulat pe noi să facem documentarea și să purtăm conversația. O să încep cu cel pe care l-ați mai auzit în diferite episoade Mind Architect. Vorbim despre un prieten care este coach și trainer, specializat pe comunicare și gestionarea emoțiilor, peste 13 ani de experiență pe subiect. A lucrat cu clienți din peste 20 de țări de pe 5 continente, lucru care contează pentru că a avut ocazia să vadă lucrurile despre care vorbim în mai multe contexte, de la tineri profesioniști până la manageri de top. Și save the best for last, are licență în psihologie și un master în științe cognitive. Stadiu final al formării în psihoterapie cognitiv-comportamentală. Bine ai venit, Edi! Mersi, Paul! Bine așa să ne și vedem. Dragilor. Da. Ăsta și eu. Ăsta este Edi. Și alături de Edi mai avem pe cineva alături de noi cu care abia așteptam să vă fac cunoștință. Vorbim despre Robert Chișciure. Salutare, omule! Salve! Trebuie să fiți pregătiți, acum o să dureze partea asta un pic. Deci, Robert este analist computațional, nu comportamental, cum am zis eu prima dată, computațional pentru Center for Sleep and Consciousness al Universității din Wisconsin-Madison, Statele Unite, colaborator al Facultății de Filozofie a Universității din București, doctor, PhD, nu MD, în filozofie cu calificativul summa cum laude la Universitatea din București, sub supervizarea profesorului Mircea Dumitru, cu o teză la intersecția dintre filozofie, în special cea a lui Kant, și neuroștiința conștiinței sau conștiinței, cum consciousness. Consciousness, yeah. În special, Integrated Information Theory, elaborată de Giulio Tononi și colaboratorii săi. Eu abia aștept să povestim și despre teoria asta într-un material viitor, să ne povestești din perspectiva lui Giulio cum funcționează conștiința noastră. Mai avem la Robert, pregătiți. Bursier Fulbright, timp de un an al Universității Wisconsin-Madison, la Center for Sleep and Consciousness, bursier Lucian Blaga al Universității din Turku, Finlanda, am zis bine, da? În cadrul Consciousness Research Group. A publicat multiple articole în reviste de specialitate, jurnale de filozofie precum Sintez și de neuroștiință precum Consciousness and Cognition. Mouthful. E prima apariție, dragilor, mă bucur că am ocazia să îi aduc pe oamenii ăștia în fața voastră și să purtăm conversația asta. O să-l invit pe Robert imediat să expună teza conversației noastre de azi cu bucurie mare din partea mea, pentru că atât în Brain Food-ul despre filtre, cât și în episodul de podcast despre filtre, cât și în alte contexte, într-o grămadă de materiale din podcastul Mind Architect sau din site, ne-ați auzit vorbind despre idei din astea, cum că în viață nu contează ce trăiești, contează ce înțelegi din ce trăiești, că durerea e obligatorie, suferința e opțională și altele. Și azi o să avem ocazia să debriefăm și din perspectivă neuroștiințifică, și din perspectivă psihologică, și din perspectiva omului de rând, trainer și coach, ești cel mai puțin calificat formal de la masa asta. O idee pentru care veți avea parte și de sprijin vizual, datorită lui Vlad, care ne ajută aici cu producția video. Noi avem o schemă care va sintetiza ce povestim aici. Schema este supranumită Desenul cu capul, pe care îl veți vedea pe ecrane în timp ce conversăm. A fost făcută de Picasso, nu? Numit și Mihai Mija, colegul nostru care face grafica, vărul meu. Bun, Robert, cu trimitere la desenul ăsta, care vorbește, eu o să o zic like așa și după aia facem deep dive. Desenul ăsta ce propune e următoarea idee, că în momentul în care au loc evenimente externe, în mediul ăla exterior, creierul nostru mai întâi captează niște informație senzorială,
pe care o combină cu lucruri care sunt deja acolo, numite de noi filtre, unde intră valori, educație, cultură, credințe și o grămadă de alte lucruri, influențată în egală măsură de starea noastră emoțională de la momentul respectiv, mapată sau în legătură și cu activarea fiziologică, atât relieful endocrin, cât și cele două brațe din sistemul nervos autonom, le aveți pe toate, dragilor, pe ecrane, și mixul ăsta între filtre, stare, fiziologie, plus informația senzorială care vine din exterior, duce la o percepție conștientă sau mai puțin conștientă a ceea ce se întâmplă acolo. După ce are loc tot ansamblul ăsta, evenimente exterioare, filtre, stare, fiziologie, care dau naștere percepției, apar și reacțiile noastre comportamentale, despre care am povestit în mai multe rânduri, pot fi constructive sau mai puțin constructive. Asta e varianta pe care noi am folosit-o mult și în cursuri, am încercat să sintetizăm într-o singură imagine cum construiește creierul nostru ceea ce numim realitate. Aș vrea să ne validezi, invalidezi, completezi ideea asta. Știu că tu o și pui în cuvinte excelent. Pregătiți-vă pentru ce urmează. Deci cum ai pune în cuvinte ideea din spatele desenului ăstuia? Bun, desenul cu capul, mai ales dacă... Desenul cu capul. Desenul cu capul, asta e foarte important, desenul cu capul. Și de ce desenul cu capul e foarte important și ideea de cap? Dacă ne uităm în desen, vedem ciclul ăsta care este circular, vedem environment, probabil oamenii o să-l vadă așa. O să-l vadă în timp ce... Da. Vedem cum din environment, din mediu, vine ceva, se întâmplă ceva și pleacă ceva. Da, este un circuit care funcționează așa, dar vedem nu e o linie directă, nu? Stimul-reacție. Nu e stimul-reacție, nu. Exact, este un circuit pe care l-am putea numi ciclul percepție-acțiune și vedem că asta, mai ales că e desen cu capul, ne arată un lucru foarte important. Creierul, ca atare, că despre el vorbim, e prizonierul, dar în același timp stăpânul unei fortărețe osoase, craniul. Tot ce vine din realitate trebuie să treacă prin el, prin creier. Doar că dacă trece precum trece un glonț, nu e bine. Nu e bine. Așa cum am descoperit în istorie, când neuroștiința a explodat. Da, nu e ok. Nu e pont să treacă cum trece glonțul. Prin urmare, trebuie să existe niște intermediari, să numim așa. Sensoriumul, cum îmi place să-l numesc, care este totalitatea celulelor receptoare la nivel senzorial, bun, epiteliului, și efectoriumul, care e totalitatea modalităților prin care tu poți modifica lumea. Mâna, de exemplu, este un efector. Da? Bun. Acum, avem principiul ăsta cu care am... Abia aștept. Deci principiul teoretic, fiți pe fază, Vlad, trebuie să punem asta pe ecran burtieră și o punem și pe tricouri. Așa avem un plan piept, asta. Da, trebuie să facem tricouri cu asta. Da. Te rog, deci principiul teoretic de bază este... Bun, o să mă uit și la public să fie așa cu maximul de efect. Bun. Ceea ce numim realitate e, de fapt, o psihoză parcelată senzorial, colorată afectiv și domesticită cognitiv. Pam, pam. Pam, pam. Și dacă încă ne urmăriți și după asta, dacă n-ați dat unsubscribe sau altceva, o să vedeți că are foarte, foarte mult sens și abia aștept să umplem cu înțeles asta. Mai întâi, tu ne-ai spus într-un mindsnack asta, dragilor, dacă vreți să aprofundați ideea din clipul curent, găsiți pe mindarchitect.ro la secțiunea cu abonamente 3 mindsnack-uri, unul despre senzație și percepție, unul despre neurobiologia emoțiilor și unul despre cogniție și memorie. Și acolo ne-ai ajutat, Robert, să înțelegem și de ce spui psihoză. Exact. Hai să reluăm un pic ideea, că, uite, și Edi își dorește. Bun, în termen foarte general, vă dați seama că e o metaforă, vorbim de o metaforă aici. Sperăm că este o metaforă. Este o metaforă. Și poate pentru unii oameni din public au auzit ideea asta că creierul halucinează realitatea. De ce e ideea asta de halucinație sau de virtualizare a ceva? Tocmai pentru că nu avem un contact direct cu realitatea în niciun fel. Prizonierul, da, practic creierul este întotdeauna în spatele craniului și dacă nu e, avem o mare problemă. Bun, prin urmare, tot ceea ce vine din lume, avem impresia că e acolo, e gata, e disponibil. Pun mâna pe Edi. Edi, bună. Prima dată live, așa. Dar, de fapt, ca eu să-l văd pe Edi, trebuie să se petreacă o grămadă de lucruri în creierul meu, însă și recunoașterea lui Edi ca Edi e un proces extraordinar de complex. Dacă nu există această procesare în creier, nu există Edi pentru mine și eu însumi, la un nivel foarte fundamental, nu există. Bun, prin urmare, psihoză
de ce am numit-o psihoză și nu halucinație. Acum discutăm un pic. Două elemente erau, nu? Caracteristici unei psihoze. Da, tocmai. Halucinația este un element perceptual sau senzorial în care vezi lucruri care nu sunt, dar delusions pot fi elementele cognitive ale psihozei. Ideile delirante. Ideile delirante. Exact. Deliruri de astea mai degrabă cognitive. Și am numit-o psihoză tocmai pentru că voiam să introduc și ideea de domesticire cognitivă și vom vedea ce înseamnă, că e fix ideea călărețului, nu? Care până la urmă trebuie să domesticească mustangul pe care îl călărește. Excelent. Dar elefantul, de fapt, în cazul ăsta. Elefantul putem să-l numim Mustang, îl avem aici pe o masă. Mustang, da. Deci, dragilor, realitatea, psihoză parcelată senzorial, și o să intrăm în fiecare din ideile astea mai în profunzime, colorată afectiv, emoție, stare, ce aveți voi acolo în desen, și domesticită cognitiv. Domesticirea cognitivă e impulsul ăsta de la filtre către percepție, respectiv genul de inhibiție sau de, participarea călărețului, așa cum v-am obișnuit în conversațiile din podcast și din materiale. Acum, o să intrăm în aplicațiile practice spre finalul conversației, sau mai bine zis de la jumătate încolo a conversației. Eu acum aș vrea să intrăm un pic în a lua fiecare dintre bucățile astea mai în profunzime, cu inputul amândurora. Vorbim despre senzații și percepții, adică în ce aveți voi în imagine, guys, avem săgeata aia punctată de la mediul extern către prizonierul din craniu osos. Acolo vorbim despre senzație și, Robert, imediat te invit să ne dai mai multe idei despre asta. Mi-a plăcut maxim cum ai descris-o, plus componenta de percepție. Și înainte să dăm drumul la înregistrare, spuneai tu că pentru creier senzația și percepția fac parte dintr-un continuum, că nu sunt lucruri distincte neapărat. Exact. Hai să vedem ideea asta centrală legată de senzație și percepție, deci linia punctată către componenta cu galben de acolo numită percepție, cum am elaborat pe ea. Bun. Și hai să pornim fix de la această imprecizie definițională, dacă putem să o numim, între senzație și percepție. Adesea vedem în manuale, poate am învățat și noi în manualul de psihologie de a 10-a sau în alte handbook-uri, cum se delimitează senzația de percepție. Întotdeauna există definiții, oamenii pot da definiție. Doar că problema e că nu întotdeauna definiția reflectă o realitate biologică foarte bine delimitată. Da. Conceptele și cuvintele au o precizie, au o rezoluție care nu întotdeauna mapează asupra realității underlying de care vorbim. Bun. Acum, cu senzația și percepția, cel puțin eu din cunoștințele mele, aș spune că ele sunt pentru creier cam una și aceeași chestie, noi le delimităm definind, ca să operăm cu ele. Ca să operăm cu ele. Definind senzația, uite, am putea defini senzația ca fix activitate neurală declanșată de stimulul specific la receptorul specific. Se cheamă transducția energiei de către celulele specializate în sensul ăsta, dar bun. Practic, dacă îți vine lumina în retină, activitatea neurală la nivelul retinei, cauzată de acel de acel tip de energie, se numește senzație. Există ceva acolo. Okay. Dar deci e ceva foarte mult legat de organele de simț și procesarea asta bazală și de la organele de simț. Exact. Și după aia se complică treaba. Tocmai pentru că de la receptori merge în creier și e un imens val de procesări și reprocesări și tot urcă pe ierarhiile corticale și ajung să fie procesate de exemplu, uite, când vorbim de un percept, mă uit la tine, Paul, te recunosc, dar retina mea vede o grămadă de lucruri, elemente, exact. Și abia după filtrare, tocmai. Deci ăsta e Paul. Ăsta e Paul, sau tocmai. Paul zâmbește. Sau Paul da, exact. Sau îți citesc emoțiile de pe față. Trebuie să existe multă procesare, dar în schimb sunt anumiți neuroni din retina mea care recunosc modalitatea în care cade lumina, de exemplu, pe fața ta, da? Gradul de luminanță a feței tale. Faptul că dacă ți întorci foarte puțin capul, eu tot o să te recunosc pe tine ca fiind Paul, chiar dacă lumina cade diferit, nu? Nu e ușor să... Oamenii au impresia că lucrurile... Prizonierul face multe. Da, prizonierul face foarte multe lucruri și noi le avem așa, pam. Un exemplu care îmi place mie, ca să reflectăm continuumul ăsta de la senzație la percepție, este dacă pur și simplu îi arătăm cuiva un cub. Noi credem că vedem ce ne dă informația senzorială, dar practic imaginea care apare în mintea noastră, imaginea perceptivă, ne arată și partea din spate a cubului. Deși noi nu o vedem, practic vorbind, dar am avut atâtea experiențe în viață cu a vedea cuburi, încât
se activează parte din memoria noastră și umplem golul care adică nu fix este ce acolo vedeți, senzorial. exact, în imagine, dragilor, vedeți acolo o arhitectură, așa, un tree structure. Aia e o imagine foarte de bază cu arhitectura memoriei noastre. Pe mindarchitect.ro aveți un brain food despre memorie care intră mult mai în profunzime în asta și în podcast, iTunes, Spotify sau oriunde doriți să-l ascultați, inclusiv pe site, aveți un episod de podcast despre memorie. Eu aș completa exemplul Edi cu cubul și Robert, spune-ne dacă are sens ideea asta. De pildă, asta e ceva ce eu testez cu oamenii cu care lucrez cursuri și întreb, băi, vi s-a întâmplat vreodată să primiți un mail și înainte să-l deschideți să vi se schimbe starea emoțională? Aici ce se întâmplă? Eu vizual captez un tip de informație de la ecranul laptopului pe care o decodific însă știind limbaj. Asta e un tip de filtru pe care trebuie să-l ai instalat ca să poți să decodifici informația aia senzorială. Se combină cu toate experiențele mele cu persoana respectivă și după ce vine inputul senzorial plus filtrele mele de tip faptul că știu română sau engleză, plus toate experiențele stocate în sistemele astea de memorie diferite, mixul între astea îmi construiește percepția conștientă despre mail-ul ăla sau despre SMS-ul respectiv. Exact. Make sense? Makes plenty of sense. E ce am atins noi atât cu exemplul lui Edi cât și cu exemplul tău, am atins exact un nivel și mai abstract al continuumului, dacă am vorbit de un continuu între senzație și percepție, care pentru creier probabil e un proces cam mult mai complex, dar nu îl defalchează așa cum îl facem noi. Ceea ce ați atins amândoi, vorbim despre continuum percepție, emoție, concept. Sau filtre în general. Deci de la săgeata punctată, de când captezi informația senzorială, procesul de filtrare, vorbim mai mult despre el la cogniție și la memorie, dar am atins un pic atât exemplului cât și al meu, presupun la el să mai fi văzut cuburi. La mine să știi română sau engleză sau în ce limbi și alfabetul. Tocmai. Plus să ai experiențe anterioare cu persoana care ți-a scris, ca atunci când îi citești numele să apară mai mult decât a venit strict input senzorial. Apare coloratura afectivă, exact. Beautiful. Și domesticirea cognitivă, despre care o să povestim imediat în o bucățică ulterioară. Dar ce e interesant este că, uite, în exemplul lui Edi, ideea de a avea conceptul cubului nu e necesară. Pentru că poți să ai această completare multimodal sensory completion se cheamă, poți să o ai și probabil un animal o are fără să aibă conceptul. Doar din experiențe senzoriale pe care le-ai mai avut cu obiectul acela. Luăm elefantul de pe masă, dacă nu știu, publicul vede. Eu, dacă mi-acopăr un ochi așa, o să încep acum, pentru că am avut o experiență cu el, să completez perceptual, dar fără neapărat... Știi că e acolo. Exact, dar fără să aplic conceptul ăsta recognitiv, elefantul de pe masa de la Mind Architect. Și la fel când am dat exemplul tău cu fața, Paula, nu e neapărat să aplic conceptul de Paul și tot ce vine conceptual, tot pot să te recunosc perceptual. Este recogniție perceptivă și recogniție conceptuală. Din nou, un continuum, pentru că merg în același sens. Dacă nu există percepție, la ce se aplică conceptul? Presupun că și în cazul copiilor mai întâi are loc asta senzorială, de mi-e mai ușor să identific că e o cană, fără să pot să numesc conceptul cană și după aia, pe măsură ce se maturizează cortexul, încep să pot să le identific și conceptual. Exact. Beautiful. Și să le și manipulezi într-un fel. Apropo de imaginație, creativitate și așa mai departe. În documentare, Robert și cu Edi au venit cu o idee centrală pe care aș vrea să o zic fix așa la capitolul senzații și percepții, mi-a plăcut foarte mult. Ați zis voi așa: creierul e un receptacol ce organizează activ inputul senzorial, deci ce intră pe săgeata punctată, după niște matrițe sau template-uri predefinite, și acum avem 3 componente. Predefinite genetic, și hai să luăm niște exemple. Un template predefinit genetic e că dacă eu sunt mamifer și dispare figura de atașament, o să trăiesc distres. Exact. Bun, ăsta e un template genetic. Sau dacă mă simt amenințat, reacție de luptă, fugă sau filtru genetic. La nivel perceptual, filtru genetic putem să-l numim partiția percepției în obiecte și proprietăți ale obiectelor, de exemplu. Faptul că tu recunoști un obiect, dar obiectul are features. Asta sunt diferite zone care se ocupă de asamblarea acestui percept unificat, în care ai obiectul și obiectul ăsta are proprietate. Da, exact. Okay. Da. După aia, morfogenetic, adică trăsături particulare ale individului, și aici sunt curios dacă poți să ne dai sau dacă puteți să ne dați niște exemple apropo de matrițe sau template-uri morfogenetice, ca să putem distinge între astea pe care le au toți membrii specii și alea pe care le are un individ anume, cum aș fi eu sau Edi sau tu. Cum ar arăta un template morfogenetic?
Acum, poate e o discuție, este un exemplu mai puțin fericit, dar ne putem gândi la, de exemplu, la bebelușii care au fost expuși la tot felul de substanțe nocive in utero și, să zicem, la alcool și avem, practic nu e o caracteristică a speciei ca atare, nu e o particularitate filogenetică, este o particularitate morfogenetică și deja intrăm și în contextul epigenetic, cum modifică... Care e ultima componentă, vorbim? Da. Practic, acea dezvoltare a individului a fost influențată semnificativ de expunerea la substanță nocivă și vedem, de exemplu, o foarte proastă regulare a emoțiilor. Da? Un răspuns extraordinar de impulsiv, risk-taking behavior și asta putem vorbi de un filtru specific acelui individ în funcție de mediul în care a crescut, care e și componenta epigenetică, dar morfogenetic se referă fix la dezvoltarea. Ne putem imagina acel mic creieraș în context de alcool. Noi avem, dragilor, dacă vreți să aprofundați și ideea expusă de Robert, acum avem un ori Couchtalk, ori MA Live, cred că e un MA Live, despre traume în care vorbim inclusiv despre importanța mediului din viața intrauterină și contextul și relieful în care copilul trăiește atunci și vorbim că în cazul mamelor care au trăit foarte mult stres, pentru că cortizolul permează placenta, ce se întâmplă e că apare o mai slabă conectivitate între cortex și amigdale și practic autoreglarea de care vorbeai sau controlul impulsurilor e slăbit și apar tot în cercetările la care facem trimitere în MA Live-ul respectiv, vorbesc și despre faptul că sistemul de serotonină și sistemul de recompensă, deci dopamină, serotonină și rețelele aferente, sunt afectate. Și astea ar fi, deci, la capitolul morfogenetic, pentru că au legătură cu dezvoltarea asta timpurie. Da. Iar epigenetic, deci template am zis genetic, morfogenetic și epigenetic, hai să găsim un exemplu pentru epigenetică unde să și facem cumva distinția între morfo și epi, dacă putem să... Știu că merg de multe ori mână în mână, că nu există, dar să încercăm să arătăm unul care e mai degrabă epi. Pot să adaug eu unul? E un exemplu destul de faimos cu persoane... Povestea din spate este undeva în al doilea război mondial în Norvegia, dacă țin bine minte. A fost o super foamete. Și s-a ajuns 2-3 generații mai târziu, nepoții, strănepoții persoanelor care erau tineri atunci, o tendință foarte puternică de a se îngrășa. Da. Ce s-a întâmplat acolo? Că genetic nu aveau o genetică diferită față de alți oameni. Speciei. Și explicația pare să fie epigenetică. Epigenetica care în esență se referă la faptul că pe gene se aplică un fel de marcări care informează, marcări biochimici, care informează gena aia, îi dă o comandă cât de mult să se activeze. Și marcării ăștia se pot transmite inclusiv generațional. Și acolo s-au activat marcări din ăștia la străbunicii sau bunicii persoanelor de acum, care au trecut generații mai târziu. Și generații mai târziu încă se manifestă. Și în esență era un marker de economisire de energie și de acumulare. Da, ceva de genul ăsta. Când prinzi nutrienți, stochează exact. Ce am trăit noi e important. Genele sunt aceleași, dar acești marcări biologici de pe ele s-au schimbat și s-au transmis de-a lungul unor generații, ceea ce mi se pare fascinant ca și fenomen. Sinteză, guys. Deci la capitolul senzație-percepție, adică linia punctată până la percepție, mai zicem o dată, creierul e receptacolul ăsta ce organizează activ inputul senzorial după matrițe predefinite sau predeterminate atât genetic, morfogenetic legat de individ, epigenetic individ în context, ce am descris de multe ori merg mână-mână, și ultima parte și bazate pe experiență curentă, adică individul în context în timp. Tocmai, asta e foarte important. Se cheamă experience dependent learning. Pentru că învățăm majoritatea lucrurilor pe care le învățăm, în special la maturitate, vin din template-ul acesta, vin din matrița aceasta. Pentru că avem experiențe care they change the structural connections of our brain și învățăm mai greu decât învățăm în copilărie, dar asta e esențial. Și e apropo de un filtru genetic ăsta al nostru, da? E un template genetică, de la un punct încolo, creierul nostru spune, băi, până în punctul ăsta
uitându-ne la cât trăia un membru al speciei este ea în general, cam tot ce aveai important de învățat învățai, după aia apare pruning, cum i-am spune în română, epurare. Trierea neuronilor pe care îi păstrăm și devenim din ce în ce mai buni la lucru. Cred că așa... Natura ca Stalin al neuronilor. Exact, de la o vârstă Epurăm ce nu încolo. ne trebuie, elementele criminale. Bun, prima bucată. Acum mai avem componenta de emoții și valență, adică ce vedeți în desen, dragilor, zona asta cu starea de care vorbim acolo. Aici abia aștept că sunt niște update-uri teoretice interesante. Ideea centrală spune așa: creierul construiește valența și emoția prin intermediul unor sisteme neurale distribuite. Ce mă bucur că vorbim despre asta. Deci, în traducere, o emoție particulară, că vorbim de frică, că vorbim de furie, că vorbim de tristețe, nu locuiește, metaforic vorbind, într-o structură corticală sau subcorticală sau într-un loc anume în creier, ci ceea ce noi percepem drept emoție subiectiv presupune un ansamblu de activare neurală distribuită în tot creierul. Aici, dacă vrei, Robert, să ne dai tu mai multe detalii, fix zona pe care de multe ori apare dezbatere. Băi, amigdala aia face doar frică sau face mai multe și dacă nu mai ai, mai poți să simți frică sau nu mai poți? Tocmai. Să ne imaginăm jocul de darts, nu? Luăm săgeata fricii și aruncăm, am lovit amigdala și spunem, ok, am localizat sediul fricii, modulul amigdaloid este dedicat fricii, ai spart modulul, s-a terminat cu frica. Well, it's more complicated than that. În general. În general. Life is very complicated. Dar așa ca idee, modelul clasic al emoțiilor în care se considera că, ok, avem emoțiile de bază, să zicem, furie, bucurie, tristețe, frică, dezgust. Da, exact, toate astea de bază, ar trebui să le putem localiza destul de precis în creier, deci avem această teza localizaționismului și creierul are module dedicate, într-un fel. Practic, le localizăm pentru că există un modul dedicat lor și aceasta e teza modularității. Ei bine, neuroștiința contemporană a început să flexibilizeze această viziune. Practic a mutat accentul dinspre un template predefinit. Un modul dedicat. Da, un modul dedicat. Avem arhitectura asta și nu o schimbă nici Dumnezeu dacă vrea. Adică înspre una în care creierul construiește activ emoțiile. Practic, fiecare emoție are o relație de 1 la multiplu cu structurile corticale din creier și nu numai corticale, cu structurile neurale din creier. Practic, e un sistem distribuit care, să spunem, reprezintă emoția fricii. Da, amigdala e fundamentală în chestia asta, mai ales pentru anumite tipuri de frică, dar nu înseamnă că e singurul loc. Și nu înseamnă că face doar asta. Practic, amigdala poate să fie implicată în reward. Absolut, în face recognition mai participă, în excitare sexuală, într-o grămadă. Tocmai. Asta ți arată că, de fapt, și asta e un concept foarte important, conceptul de degeneracy. Practic, dacă ai e un principiu... În română, iartă-mă că te chinui, dar nu știu dacă avem degenerare sau cum dacă spui degenerare, s-a terminat. La noi înseamnă cu totul altceva. Foarte rău, degenerescența asta. Nu, degeneracy, degenericitate, cred. Mulțumesc. Deci, scuzați barbarismul, vă rog. Dacă nu am inventat un cuvânt nou și asta. Da, exact, l-am inventat. Dacă n-ar fi proprietatea asta a creierului, n-ar fi robustețea lui și antifragilitatea lui, că vorbim de anumit... Practic, poți distruge anumite structuri din creier, creierul se va vindeca, dar nu pierzi funcția. De ce? Pentru că funcția aia vine să fie completată de alte mecanisme. E un principiu de robustețe inginerească. Practic, nature is smart. Redundancy, redundanță. Exact, redundanță. Acum, asta cred că se aplică în unele situații, că de pildă, și corectează-mă dacă zic aiurea, dar eu știu că dacă distrugi hipocampul sau dacă ai hipocampul afectat, nu prea mai încodezi amintiri pe termen lung. Depinde ce nuclee, dar da. Așa, și e experimentul ăsta, uite că acum mi-a venit un exemplu care nu că contrazice, dar completează ce zic, nu mai ai amintiri conștiente pe termen lung. E experimentul ăla faimos cu doamna care avea hipocampul afectat, medicul dă mâna cu ea, copioneză în mână, o înțeapă, se înregistrează o amintire implicită, dragilor, vorbim de filtre, brațul din stânga, unde locuiesc amintirile implicite acolo în desen. La următoarea întâlnire cu medicul, deși nu știa cine e, pentru că amintiri explicite nu mai înregistra, a tras mâna, n-a mai întins mâna pacienta. Bun, deci ce mi-au eu de aici? E când vine vorba de emoții și de valență,
scuză-mă, de emoții și de valență. Unul e că la viața noastră emoțională participă un întreg ansamblu din creier, că emoția e distribuită în tot creierul și e important să actualizăm ideea asta. Nu doar, să zicem, sistemul limbic, așa. Da. Uite, aș vrea să te întreb o chestie, că noi în episoadele de podcast cu asta am pornit la drum, că emoția e cu precădere a elefantului, Exact. Elefantul corespunzând structurilor subcorticale, așa cum le-am mapat noi, respectiv Jonathan Haidt, Kahneman și așa mai departe. Ideea asta, aș vrea să te întreb, tu intră mult mai în profunzime în subiect. Crezi că a apărut pentru că, în general, când trăim emoție intensă, apare multă activare în regiunile astea subcorticale și am zis, dacă mereu să aprind alea, probabil că emoția locuiește pe acolo? Sau de ce crezi că a fost așa ușor pentru noi atât de mult timp să spunem, emoțiile sunt primitive, sunt subcorticale, rațiunea e corticală, călăreț, scoarță, ultima parte? Să ne gândim până la urmă și la istoria intelectuală a Occidentului, că am avut, în special din filozofie, am avut distincția asta carteziană la René Descartes între emoție și rațiune. După aia a venit Platon, călăreț și trăsură exact, și mai de mult. Da, mergem 2000 de ani, 2000 și ceva de ani în urmă. Și după aia avem pe Messiu pe care mi-am dat eu PhD-ul, pe Kant, care era apostolul rațiunii. Acum, al doilea apostol este aici. Al doilea apostol alături de noi aici. Da. Mulțumesc. Eduard Bezeanu, apostolul rațiunii. Și nu putem rupe această istorie intelectuală de ce a însemnat emergența psihofizicii și a fiziologiei senzoriale în secolul XIX, după care în secolul 20 s-a creat studiul empiric al psihologiei, după care neuroștiințe și al neuroștiinței, de fapt, că, pe urmă, Sherrington la începutul secolului 20. Practic, oamenii au avut modelul ăsta de a căuta, avem o funcție pe care o putem recunoaște cum o simțim și din exercițiul ei intern, așa. Simt că îmi folosesc rațiunea făcând asta, simt emoția asta. Bun, practic să o numim o funcție introspectivă, că mă uit în interiorul meu, în mine și recunosc asta. Ok, unde e asta în creier? A fost impulsul nostru, mai degrabă uitându-ne, probabil că e un model mental în care noi, în majoritatea celorlalte lucruri, mă uit la mașină. Dacă nu mai merge o roată, am pană la roată, deci roata ajută la mișcare, deci dacă s-a stricat roata, nu mai merge mașina. Și am aplicat aceeași logică și în cum ne uităm la cum funcționează creierul nostru. Acolo, cum spui, fiind lucrurile mult mai complicate, ideea de luat acasă ar fi că emoția nu, și aici fac trimitere, guys, și la Mindsnack-ul despre neurobiologia emoțiilor, în care intrăm mult mai în profunzime în ideile astea. Trebuie să consumați ceva zahăr înainte, să dormiți, să fiți pregătiți pentru conversația. Eu am avut nevoie. Dar pe scurt, ideea e că emoția e distribuită în tot creierul, că emoția nu este universală în sensul că nu toți percepem tristețea, frica, furia identice. Exact. Asta e o idee pe care o aprofundează și Lisa Feldman Barrett în How Emotions Are Made, dacă vreți să citiți o carte, o Biblie despre asta. Și mai era o a treia componentă, din ce mi-aduc eu aminte acolo, deci că era distribuită în tot creierul, că nu e universală și... Că nu poți localiza să ne precis. Care merge mână-mână cu ideea distribuită. Da. Bun. Este... ce vreau să zic? Această ideea distribuirii. De exemplu, bun, este împărțită în tot creierul, nu neapărat în tot creierul, dar în special... Module diferite participă. Exact. Și vedem, probabil că în trecut au considerat, ca să spun la întrebarea precedentă, Paul, au considerat că inputul din zonele corticale superioare, nu știu, din cortexul orbitofrontal sau cortexul lateral, cortexul dorsolateral prefrontal, au considerat că ar fi un input eminamente cognitiv. E bine, în mai multe emoții se observă activarea... Participarea. Da, participarea. Bineînțeles, în emoție una, dar participă în cogniție, firește, participă chiar și în unele percepții, acum depinde despre ce vorbim, dar așa, în general, vedem input din zone care nu sunt doar subcorticale. Însă și cortexul insular nu e subcortical. Apropo, perfect, că tot am căutat noi dacă e cortical sau subcortical. Bun, dragilor, ca să nu vă... amețim în zona asta și fac mențiunea asta și pentru specificul materialelor, deci în conversația asta noi încercăm să o ținem la cel mai de suprafață nivel la care putem, ca să facem conversația practică și utilă. Dacă vreți mai mult mecanism neurobiologic, găsiți Mindsnack-uri, Brain Food-uri care tratează asta pe mindarchitect.ro. Aș mai trage o concluzie aici, anume că emoțiile noastre, te rog, Edi.
până la concluzia aia, o să fac un pic pe avocatul diavolului și anume să spun că parte din distribuirea asta care se face acum, nu se mai merge pe compartimente cu funcții clar definite și pe compartimente cu funcții cumva interschimbabile, e un pic și o chestie de schimbarea definițiilor, pe care am observat-o când am terminat masterul ăsta în științe cognitive. Și anume, la un moment dat când se vorbea de părți raționale și de cogniție, se vorbea foarte mult de niște procese foarte complexe, de gândire, de memorie, de limbaj, gândire abstractă, chestii de genul ăsta. Ei, în momentul de față, conceptul de cogniție și-a lărgit foarte mult definiția și Robert poate să mă corecteze dacă știe altceva, dar în foarte multe discipline, inclusiv științele cognitive, cogniția acum este definită ca procesarea informației. Unde participă tot. Da, sau și o mare în momentul parte ăla, chit că ai un semnal care se duce de la ochi direct la emoție, în sistemul limbic, Da. e tot o formă de procesare de informație, da? Și atunci zicem, da, sistemul limbic face și chestii cognitive. Face, dar parțial face asta pentru că am extins definiția la ceea ce înseamnă procese cognitive. Deci e și aspectul ăsta, nu anulează sub nicio formă ceea ce am discutat până acum, dar e o completare care cred că e important să fie înțeleasă. Apropo de cum sunt înțelese procesele cognitive acum, că sunt înțelese mult mai larg. Eu simt să construiesc pe ce spune Edi cu următoarea idee, că, iată, dat fiindcă definițiile se schimbă și în funcție de cine propune definiția, s-ar putea ca aceeași idee să fie definită foarte diferit. Mi-a plăcut exemplul ăsta dat de Daniel Siegel, care e doctor în neurobiologie interpersonală, nu mai știu universitatea unde predă, dar oricum e un om pe munca căruia noi ne-am sprijinit mult, care împărtășește că a fost la o conferință cu 100 și ceva de profesioniști în sănătate psihică, medicină, neuroștiință, neurobiologie și alte discipline care să uită la cum funcționează creierul, respectiv mintea noastră, și că oamenii n-aveau o definiție pe care să cadă de acord cu privire la ce face mintea. Ha, îți dai seama. Și atunci, eu de asta mă bucur de conversația asta pluridisciplinară cumva, că discuția dintre noi plus desenul cu capul, sperăm să ne ajute să avem destulă înțelegere pe ideile astea, cât să operăm cu ele să ne facem viața mai bună. Că exact. La urma urmei, Asta convingerea mea și cred că a noastră, dacă suntem aici împreună, e că cunoașterea asta e utilă în măsura în care poate să te ajute zi de zi acasă și la birou să trăiești mai bine. Din componenta de emoție și valență emoțională, aș mai zice o idee, și mulțumesc, Edi, pentru completare, că emoțiile noastre sunt influențate, cum vedem aici, și top-down, de concepte, cogniție, componenta asta care coboară de la filtre către stare, și bottom-up, de relieful hormonal, neuromodulator, neurotransmițător, hormonii care circulă prin sistem, plus cele două brațe ale sistemului nervos autonom. Ramura simpatică, ceea ce noi am mai numit accelerație, respectiv ramura parasimpatică, rest and digest-ul, care se activează când după ce am mâncat sau când dormim sau când suntem într-o stare de relaxare. Deci, două idei aș pune pe masă utile pentru ce vom discuta în continuare. Unul e că putem să afectăm ce simțim. Nu e cum spunea Ekman, așa chiar universal, și Lisa Feldman Barrett a dedicat o carte testării ipotezelor lui Paul Ekman, cum că, dacă simt furie, n-am ce să fac, asta e, toată lumea simte furie la fel, ne înroșim, ne contractăm muscular și vrem să-l caftim pe ălalt. Și doi, că indiferent care e experiența mea subiectivă, eu pot top-down și bottom-up, deci de sus în jos de la filtre către stare și de jos în sus de la fiziologie către stare, să afectez starea respectivă. Deci indiferent ce se întâmplă acolo la evenimentele externe, procesarea asta atât de sus în jos cât și lucrul meu cu corpul, cât dorm, ce mănânc, câtă cafea am în sistem, cât adrenalină am în sistem, afectează cum mă simt. Și asta e ceva foarte empowering, îți dă putere ideea asta. Tocmai. Beautiful. Are, practic, cunoașterea asta pe care o oferim oamenilor, nu doar că ajunge să fie inserată în filtrele lor, să gândească, ok, am această putere constructivă via concepte, via argumente, via viziuni conceptuale de astea, mentalități. Am și eu cunoaștere asupra fiziologiei mele, ceea ce îmi permite să o manipulez într-un anumit sens. De exemplu, the physiological sigh, gen
Faci asta de 2-3 ori, faptul că umpli cu oxigen tot sacii alveolar din plămâni, după care lași prin expirație lentă să se umple cu dioxid de carbon, semnalul ăsta merge la o anumită structură din HB, nu mai știu, în fine, și practic activează ramura parasimpatică a sistemului nervos autonom. Și asta, cunoașterea asta că se întâmplă chestia asta, tu o iei, o aplici, îți manipulezi fiziologia top-down, aplici la asta și un input cognitiv în care spui, ok, știu că emoția mea este cauzată de stimulul ăsta, dar stimulul ăsta este și răspunsul emoțional este dependent de anumite lucruri pe care le pot influența cognitiv. De exemplu, o simt intens acum, dar pe măsură ce se va decelera, se va stopa emoția, voi avea strategii cognitive de ameliorare a situației. Și vezi, ambele ramuri, ai top-down, bottom-up, ambele mediate de cunoaștere pe care o ai, cunoaștere pe care o luați de aici. Uite, o idee faină aici, mulțumesc și pentru că ai adus în discuție Physiological Sigh-ul, deci oftatul, care Huberman spune că e cea mai rapidă metodă de a îți reduce nivelul de activare a sistemului nervos autonom, că din tot ce a testat el n-a găsit una mai bună. Băi, mi-a plăcut o componentă dintr-o discuție a lui cu Lex Fridman, deci vorbim de un om care are 1.600.000 de abonați pe YouTube și ălălalt care într-un an a reușit să strângă 1 milion, Andrew Huberman, respectiv Lex Fridman, spune o idee foarte faină acolo, că însăși felul în care ne uităm la stres, apropo de în desenul nostru cocoașa asta cu verde, galben, portocaliu și roșu, unde vorbim de stres sănătos, eustres, respectiv stres mai puțin sănătos, distres. Dragilor, aveți Brain Food despre neurobiologia stresului, în care aprofundăm ideea aia, însă și înțelegerea faptului că stresul poate să fie și bun, îți schimbă atât percepția subiectivă, deci vorbim de cum te gândești la el, dar modifică fiziologia. Dacă eu cred că pulsul ridicat, faptul că transpir, faptul că acum simt că mi-e cald, că circulă adrenalină în sistemul meu, asociez asta cu faptul că sunt interesat, sunt preocupat, sunt turat optim, o să apară alte manifestări corporale versus dacă zic, probabil că acum sunt supraturat, îmi pică sistemul imunitar, o să fac cancer. Fac infart. Da, foarte valoroasă ideea asta, te rog. Aici sunt niște experimente faimoase în care oameni au fost injectați cu adrenalină, cred, ceva de genul ăsta, le-a crescut pulsul, le-a crescut toate astea și în funcție de contextul în care erau, unii au interpretat ca anxietate și au declarat că simt anxietate, alții au interpretat ca entuziasm. Ce interesant, Și au înțeles-o ca entuziasm. Mi se pare că cei cu entuziasm au fost pus să alerge pe ceva, pe un teren. Și au zis, asta e adrenalina care mă face să nu știu ce. Apropo de faptul că contează mult și experiența sau individul în context, ce vorbeam mai devreme la senzație și percepție. Că dacă am pulsul crescut când fug să-mi salvez viața, asta e un lucru excepțional. Exact. Dacă am pulsul crescut în timp ce încerc să adorm seara, e mai puțin. Stau cu 120 puls în pat, numai să dorm nu-mi vine. Bun. Guys, ca să intrăm după aia în discuția practică unde ne jucăm cu ideile astea, ultima componentă pe care aș vrea eu să o definim este partea asta de concepte mentale, respectiv de memorie. Vorbim despre filtre. Aveți episod despre filtre în podcast, aveți Brain Food despre filtre în care aprofundăm ideea. Eu aici aș vrea să punem un pic focus pe principiu, main idea, cum i-ați zis voi, ziceți așa. Creierul construiește reprezentări abstracte și le stochează pe termen scurt sau lung și aici în Brain Food despre neurobiologia memoriei avem ideea de memorie pe termen scurt, memorie pe termen lung, deci scurt și lung, le reactualizează. Apropo de înțelegerea mea cu privire la ce înseamnă familie când am 5 ani versus ce înseamnă familie când am 50 de ani, e o reactualizare conceptuală, și schimbă în funcție de nevoi și de experiență. Aici, hai să facem un pic zoom in pe definiția asta, să vedem care sunt cele mai importante idei de luat acasă, apropo de influența filtrelor în percepție. Mai ales că în filtre intră ideea de valoare, poate merită să le spunem oamenilor acea... Ideea, dacă nu prea avem valorile mapate. Merge să vorbim și despre asta? Putem să o aducem în discuție, eu i-aș dedica un episod de sine stătător, dar merită să o aducem în discuție apropo de... Da. Hai să vorbim acum despre ce vorbim când vorbim despre reprezentare abstractă.
un concept, nu știu, conceptul de curvatură dimensională, multidimensională în teoria generală a relativității. Bun, ok. Asta e un concept. E un concept, mai degrabă o concepție. Bun, dar un concept este cel de câine. Un argument, nu știu, toți oamenii sunt muritori, Socrate e om, Socrate e muritor. Asta e tot o reprezentare abstractă, doar că arată ca un argument. O propoziție e o reprezentare abstractă care, practic vorbim de o clasă... Limbajul e o reprezentare abstractă. Limbajul, tocmai, exact. Vorbim de o clasă foarte largă de reprezentare atunci când vorbim de reprezentare abstracte. Oamenii să înțeleagă asta. Ok, bun, asta una. Doi, nu există manipulare cognitivă a reprezentărilor abstracte fără memorie. Dacă nu... Apropo de ce avem în desenul ăsta pus arhitectura memoriei. Acolo nu e doar memorie ce intră acolo, e mai mult de atât, dar memoria contează tare rău de tot. Putem să o numim grânarul filtrelor. Da. Pentru că noi nu putem să dăm semnificație unei experiențe actuale fără să ne raportăm la ceva ce am trăit deja. Altfel e doar ce este acum. Și atât. Exact. Da, este the specious present, așa a fost numit cumva, acest eternul prezent, în care să zicem că poate trăiesc unele animale care nu au aceste reprezentări cognitive abstracte. Dar să nu intrăm în chestia aia, nu vreau să fiu acuzat că refuz mintea animalelor nici de cum, chiar sunt mare plus că oricum știu asta. Că e într-o mare dezbatere acum. Da. Cât percep, dacă au percepții similare cu ale noastre sau foarte diferite, dacă simt durere. Da, mai ales. În forma subiectivă pe care o resimțim noi. Și ai sistemele nervoase ca al caracatiței, care e super alien, e distribuit, ai brațele care au relativă autonomie, un fel de sens, proto-self, să ai o singură entitate care are un creier central, niște nuclei și 8 paraselfuri. Niște creiere mai mici, așa. Da, mai mici, dar sunt foarte bogate brațele în neuroni. E super ciudat, da. Bun. Acum, dacă... E frumos în ce direcții mergem noi. Dacă încă sunteți cu noi, felicitări. Asta ca să vadă oamenii. Punem o caracatiță pe masă aici. În loc de elefant. Să vadă oamenii ce înseamnă să-ți folosești fiziologia. Eu acum sunt pe undeva la 600 mg cafeină. Adică... Și faptul că știi că ai consumat cafea te ajută să nu trăiești anxietatea de care vorbeai. Exact, tocmai. Și entuziasm, exact. Vorbesc, explorez idei. Bun. Așa. Acum, dacă nu ai memorie, nu ai cu ce să operezi, nu? Ai și memoria de lucru care îți permite să însăilezi niște concepte unele după altele în ce operezi acum, dar dacă eu nu am ideea de, nu știu, forța egal masa ori accelerația la Newton, de unde o scot asta? De unde trebuie să fie undeva stocată? Practic, tot ce numim memorie long term, fie că este explicită, fie că este explicită semantică sau explicită episodică, asta vine să-mi informeze. Doar o secundă. Deci, guys, explicită semantică sunt concepte generale despre lume și viață. Dor, familie, iubire, călăresc și elefant și așa mai. Teoria relativității, da, puternic acolo, e la un nivel înalt acolo. Astea episodice sau autobiografice sunt amintiri în care noi suntem protagoniști, amintiri cu noi înșine și era o teorie din ce mi-aduc eu aminte în Memory Across the Lifespan, asta lui Steve Jobs, cursul lui, în care el spunea chiar, mi-aduc aminte ideea asta și aș testa-o cu tine, Robert, dacă amintirile dacă amintirile semantice necesită înainte amintiri episodice. El ce spunea e că eu am nevoie de câteva ori să-mi aduc aminte contextul în care am auzit ideea, cum ar fi Călăreț Elefanta, era episodul de la Mind Architect sau cartea lui Jonathan Haidt și după ce mi l-am amintit de câteva ori, el nu mai e localizat, el nu mai ține de o amintire și începe să apară ca o idee abstractă în capul meu. Da. Asta era o idee. Acum am pus-o pe masă, nu știu dacă ce știi tu sau Ed. Să zic că, Robert, mi-am amintit un potențial contraargument și anume, dacă ne uităm la copiii de 2 ani, ei nu au memorie episodică, dar învață limbajul, care este memorie semantică. Deci, cu siguranță, chiar dacă regula asta ar ține, pare să existe și cel puțin o excepție la chestia asta. Să vedem ce e Robert. Acum, e foarte interesant de văzut, de exemplu, să luăm modalitatea vizuală. Vorbind de modalități, modalitate. Simțul văzut. Da, bun. Pentru a învăța, ai nevoie de atenția vizuală, nu? Să înveți ceva. Și acum, să spunem că ești prima dată față în față cu un concept, nu? Reactualizarea acelui concept ulterior s-ar putea să folosească această unică experiență vizuală în care tu te-ai uitat pe pagină și ai văzut conceptul. Și ai imaginea ta a paginii
concept, bun. Și ai, nu știu, ideea de orice concept, vrei, nu știu, kinestezie și o iei, sau hormeză, că tot... Hormesis, da, e la mod acum. Și ai acea reprezentare a paginii. Bun, dacă citești despre acest concept de 30 de ori, de 50 de ori, de 100 de ori, scrii și despre el, deja el are o rețea atât de distribuită de episoade senzoriale, să le numim așa, încât poți să abstragi, să iei fix granularul ăla. Deci avem instanțele în care am avut nevoie să-mi aduc aminte, eu de exemplu când învăț, să-mi aduc aminte când am început să ascult cărți de ale lui Daniel Siegel, deci modalitatea era audio, nu era vizuală. Și el vorbea de emisfere, lateralitate, da, dreapta cum e, stânga cum e. Și mi-a rămas în minte asta cu Logical Linguistic Linear. Am repetat-o de multe ori încercând să învăț ce povestea el acolo, până când am repetat-o în atât de multe instanțe. Am și făcut un slide, am scris-o într-un document, îmi aduceam aminte de ea și din ce am învățat, de natură că pur și simplu am ideea. Nu mai știu să zic exact de unde o știu, dar știu că știu. Asta și tranziția asta de la episodic la semantic. Da. Deși nu știu dacă e neapărat episodicul necesar, asta mă gândesc. De exemplu, doar să termin de asta, dacă e, de exemplu, dacă înveți ceva imediat și ai o rețea atât de extinsă de alte concepte, o conectezi imediat cu altceva și după aia nu mai ai nevoie de reactualizarea aia episodică. Acum, poate e un truism, poți fi și un truism. Acum, dacă se presupune că înveți un concept, trebuie să te uiți la o pagină, să zicem, sau să asculți ceva, că ai un stimul perceptiv, adică e o memorie episodică acolo. Trebuie să existe ceva cumva să vină din lume, nu? Adică trebuie să citești undeva, dar informația, acum nu știu dacă e neapărat necesară, dar în fine. Am făcut paranteza asta apropo de ce înseamnă episodic, ce înseamnă semantic. Te rog. Deci, dacă înțeleg bine, modelul ăsta spune ceva gen noi folosim experiențe episodice ca să ne formăm conceptul respectiv, dar nu ține minte experiențele episodice, dar ne ajută să fixăm conceptul, adică ceva de memoria semantică. Da. Okay, de unde și mnemotehnicile astea să asociezi un concept sau o lecție întreagă cu un parcurs în spațiu, nu? Ai memory palaces. Palatele memoriei. Da, și la o chestie foarte simplă, guys, dacă vă gândiți de pildă când vreți să rețineți numele cuiva, care e o idee abstractă pe care dacă nu o legi dacă nu faci alte conexiuni, o uiți instant, eu pățesc asta, să cunosc pe cineva, dau mâna, peste 5 minute nu mai știu cum îl cheamă. L-am numit Vlad Bărbosu, ca să-ți minte numele. Așa, și aia e, dacă faci legături cu Vlad Bărbosu, Robert Bărbosu, Edi, cu tare, dacă fac legături cu lucruri pe care le știu deja, storage strength-ul ăsta și retrieval strength-ul, deci capacitatea mea de a memora, dar și de a rechema e mai puternică că sunt mai multe conexiuni. Bun. Next. Deci exact. Și acum am vorbit despre filtre, că se sprijină pe sistemele de memorie despre care am putea vorbi o grămadă și poate o să o și facem, să intrăm mai în profunzime în asta. Am povestit că ce rechemăm din sistemele astea de memorie și ce stocăm acolo participă la percepția noastră conștientă și că n-avem o relație directă între stimulul ăla, între ce vine din realitate, inputul senzorial, deci nu e paritate 1 la 1. Mă uit acolo, îl văd pe Vlad. Mă uit acolo, văd ceva, combin cu filtrele mele, influența și de la stare și mixul între inputul senzorial, filtre plus stare îmi permite o percepție conștientă. Exact. Mult. Bun. Și acum ajungem la partea faină, în care dacă am descris nici nu știu cum să zic, circuitul ăsta, cum i-ai spus tu, ciclu percepție, reacție. Bun. Hai să-l testăm cu niște idei din filozofie, dat fiindcă avem un pasionat de filozofie și un om care a studiat formal subiectul și un om curios. Ăsta e rolul meu aici. Și un om. Voi ați extras o serie de citate din filozofie pe care acum, cu ajutorul desenului cu capul, hashtag, desenul cu capul, dăm cu capul, bun. Exact. Putem să le testăm. Exact. Eu o să îl citesc pe primul și voi îmi spuneți așa. Ăsta este din Meditații a lui Marcus Aurelius și spune așa: dacă te întristezi din cauza unui lucru exterior, de fapt nu acesta te tulbură, ci felul tău de a-l judeca. Stă în puterea ta, chiar din acest moment, să-l înlături. Yes. Eu empatizez cu asta, acum hai să vedem cum am traduce-o folosindu-ne de ce am pus pe masă până acum.
Aș vrea să încep eu, având în vedere că Marcus Aurelius e unul din filozofii Prietenii mei cu care e tatăl meu. Adică a avut o combinație și împărat și filozof stoic și rar găsește așa ceva. Și ideea lui a fost importată acum vreo 60-70 de ani într-o disciplină care se numește psihoterapie cognitiv-comportamentală, care este ceea ce studiez eu acum. Și exact asta spune psihoterapia cognitiv-comportamentală, anume că cumva între stimul și reacția noastră emoțională există o zonă de mijloc cognitivă unde noi interpretăm stimulul ăla și dăm anumite semnificații. Gen, uite, un exemplu pe care îl dau teribil de des este, sunt la un party și vorbesc cu o fată și după 2 minute ea îmi spune: scuză-mă, trebuie să mă duc la toaletă. Scuză-mă, am prieten. Hai să mergem pe exemplu. Scuză-mă, am un prieten care e la toaletă. Care e la toaletă și să mă duc după ea. Așa. Dacă eu am undeva la un substrat în memoria implicită, la nivel de elefant, ideea că eu sunt o persoană neatractivă, eu nu sunt plăcubil, sper că există cuvântul ăsta, o să am niște interpretări gen, de fapt nu vrea să se ducă la toaletă, mă respinge, nu-i place de mine, nimeni nu mă iubește, mică depresie. Dacă am o părere că eu sunt un bărbat atractiv, feblețea femeilor, nu mai știu ce, o să am o interpretare gen, ok, a avut și nevoie să se ducă la toaletă, e ok, mai vorbesc cu altcineva. Maxim îmi place exemplul ăsta al tău, pentru că, uite, eu sunt în categoria primului tip, ăla care dacă... Da, în sensul în care eu mi-am dat seama în timp. E super interesant. Eu am stil de atașament evitant, am povestit noi despre ăsta în mai multe instanțe și pentru mine, că aminte și în liceu și mai târziu, nici nu trebuie să ai amintiri conștiente cu de ce e așa. Dacă, de exemplu, nu știu, invitam o fată nu știu unde și spunea că nu poate, emoțional simțeam instant, sau mai precis, nu emoțional. Percepția mea despre ce s-a întâmplat e că m-a respins, trăiam un sentiment nasol, trăiam un sentiment, un mix între tristețe și mânie, apropo de stare, și percepția era că m-a respins. Acolo participând foarte mult filtrele mele, pentru că așa cum descrie Edi ulterior, nu știu, am vorbit an mai târziu cu persoane de felul ăla, mi-aduc aminte de crush-ul meu din 1-4, de Ana Maria. Doamna învățătoare. 1-4, clasele 1-4. Ana Maria. La facultate? Clasele primare. Okay. Și îmi plăcea de Ana Maria, care era colega mea de bancă, și faptul că în 1-4 eu tot încercam, știi, mai așa, mai mă apropiam cu mâna de ea, mai ceva, și simțeam că nu e reciprocitate. An mai târziu, nu mai știu, până în liceu sau la finalul liceului, când am vorbit noi pe Messenger sau așa ceva, mi-a zis, bă, știi că mie mi-a plăcut de tine toate clasele 1-4, ea mi-a zis mie. Zic că nu, dar e foarte interesant cum nici nu trebuie să fii conștient de unde îți vin interpretările, important e să fii curios să le explorezi. Eu asta mi-au. Bă, ce anume din trecutul meu sau din starea mea curentă, apropo de, nu știu, mi-aduc aminte când ai trăit tu sevrajul cu cofeina. Da. Zine un pic, dă-ne context ca să o discutăm pe asta, că e foarte relevant cum ceva chimic poate să-ți modifice percepția cu totul, fără nicio legătură cu actualizarea filtrelor. Absolut, absolut. După vreo 2 ani în care am consumat cafeină cu punga aproape, m-am decis să iau o pauză, brusc, așa, complet, și după vreo săptămână am început să am palpitații, trezit la 5 dimineața. Deci, cu trimitere la ce vedeți, dragilor, pe ecran, fiziologic. S-a modificat fiziologia, ultimul pilon, ce scrie corp acolo, s-a modificat starea. Anxietate, palpitații, agitație motorie. Bun, inclusiv comportamental. Da. Trezit la 5 dimineața, în condițiile în care eu de obicei greu mă scol din pat mai devreme de 9 jumate. Așa? 9 jumate, hai să zicem 9 jumate. Acum că tragem 9 jumate, da. Așa, și eram, băi, ce se întâmplă cu mine? Care e treaba? Și inițial n-am făcut conexiunea. Și am căutat-o pe cale cognitivă. Și nu era nimic, trăiam o viață super mișto, mă întorsesem din vacanță, n-aveam nicio treabă. Și într-un final mi-am dat seama că, băi, fii atent, că asta e neurochimică, n-are nicio treabă cu cogniția. Și mi-aduc aminte că în momentul în care ți-ai dat seama, deci a apărut o actualizare la nivel de filtre, ai înțeles o idee care te-a ajutat să-ți reglezi cât de cât starea emoției, cât de cât, și subliniez cuvântul cât de cât, și să ai altă înțelegere. Bă, nu e nimic în neregulă cu mine, e ceva predictibil, am renunțat cam abrupt la asta și mi-aduc aminte că, mă rog, ai
nu mai știu, luat un tratament, ai avut grijă o perioadă de timp cum te-ai purtat și ce ai făcut, inclusiv mai multă conexiune socială, am petrecut mai mult timp, ai stat și la mine. Mâncare bogată în serotonină, chestii din astea. Ca să reglezi chimia creierului și în timp ți-ai revenit. Exact, pentru că în timp chimia creierului meu s-a adaptat. Bun. Și am avut în procesul tău de lucru cu tine atunci câteva pârghii din desenul ăsta. Ai schimbat mediul, inclusiv faptul că nu stăteai singur, a fost o modificare de mediu care să-ți modifice chimia pe calea asta. Ai avut o înțelegere a ce trăiai, care cu trimitere la ideea asta ar fi o modificare la nivel de filtre, cam o conștientizare, un concept nou pe care îl aduc pe lângă feed-ul senzorial și ai încercat să lucrezi și pe partea asta fiziologică, fie mâncarea bogată în serotonină, fie să încerci să dormi și să-ți reglezi în felul ăsta starea. Melatonină ca să dormi mai bine, chestii din astea. Cool. Da. Bun. Asta, uite, chiar e o intervenție multimodală, să o numim. Exact, și socială și chimică prin a mânca mâncare bogată în triptofan, care e precursor și tot așa. Exact. Și pentru consumatorii de cafeină, aveți grijă că sunt mulți care se lasă și au o durere de cap 2 zile și atâta, dar sunt și unii care, vorbesc din experiență, trec prin niște experiențe de zici că te-ai lăsat de cocaină, nu de cafeină. Da, încă o lecție pe ziua de azi. Primul citat. Așa. Completări, gânduri? Păi oricum, următoarele 2 sunt în același film. Așa. Dar 2. Vreau să-l citesc eu pe unul, pentru că este un cuvânt pe care l-am pus. Așa. Poftiți, vă rog. Nu, este un cuvânt, să vedem că este. Avem nevoie de accentul bagă. Așa, nu. Căci ce sunt plânsul și jalea? Judecat. Ce e necazul? Judecat. Ce e discordia? Neînțelegerea? Vina? Acuzația? Hula? Prostia. Așa? Toate acestea sunt judecăți și nimic altceva. Da. Eu am tradus din engleză, din discursurile lui Epictet, era impietate, impietate. Am scris impietate, dar de fapt hulă e un cuvânt mult mai neau, așa, din ardeal de la mine. Da, e bine, e bun. Și îl citim și pe al doilea. Ca să avem full options-ul. Din scrisorile către lui Seneca, totul depinde de opinie. Nu doar ambiția, lipsa măsurii și avariția se trag de la opinie. Simțim durere prin ea de asemenea. Fiecare e pe atât de năpăstuit pe cât s-a convins pe sine că este. Din nou, din traducerea lui Iostrul. La inima superb. Da. Țin bine minte, toți 3 sunt filozofi stoici? Absolut. Okay. Deși Seneca era ceva mai promiscu, așa un pic. Mai divers, eclectic, da. Dar în esență... Toți sunt stoici. Eu aș mai completa cu unul, nu știu al cui e sau dacă e al cuiva, dar mie a plăcut foarte, foarte tare ideea asta. Unul din ele era că nothing's good or bad, but thinking makes it so. Ceva din Shakespeare. Nu-i bun sau rău, parcă așa. Cred. Gândirea noastră o face. Putem să ducem la Protagoras, că omul Protagoras, să nu vorbesc în microfon, că omul e măsura tuturor lucrurilor și avem o întreagă istorie intelectuală de mii de ani în care vedem că binele și răul depind de valorile noastre. Da. Și ultimul, în linie cu asta, cu care cred că am și deschis episodul, era ideea asta că durerea e obligatorie, suferința e opțională. Opțională, exact. Adică, cu trimitere la desenul cu capul. Exact. Există evenimente exterioare, fie fizice, fie sociale, care n-au cum să nu producă durere. Da. Dacă îți pierzi un părinte, stimulul nociceptiv, durere fizică. Exact, durere fizică, mă înțep. Da. Asta e inevitabil, e parte din experiența umană și nu numai, în timp ce suferința e opțională și acolo Edi știu că vrei tu să completezi cu cele 2 căi, Joseph Lădu. Da, de fapt o să am 2 completări. Una este un conceptul interesant din terapiile cognitive aici, este ceea ce se numesc metaemoții, adică emoții ca reacție la altă emoție. Adică eu mă simt anxios într-o situație socială și nu vorbesc cu oamenii, după aia mă simt frustrat că n-am vorbit cu oamenii. După aia mă simt trist că sunt frustrat. După aia mă simt vinovat că sunt trist. Astea sunt metaemoții. Emoții ca reacție la alte emoții. Și foarte mult în terapie se lucrează și pe a îndepărta din aceste emoții, să rămânem la emoția de bază. De bază, să curățăm din metaemoții. Da. Să oprim... Și cred că într-un fel la asta se referă asta cu suferința e opțională.
pentru că ne încărcăm ceea ce deja e bazal, da, dacă îți bagă cineva cuțitul în mână, automat o să doară, n-ai ce să faci, cu alte chestii, când îți spui că ce teribil e asta și n-ar trebui să mi se întâmple și viața nu e justă, nu știu ce, și încarci cu frustrări și cu suferință emoțională adițională chestia asta. Uite, cu trimitere la ceva ce probabil că mulți din cei care ne privesc au trăit sau trăiesc, Da. dacă eu, de exemplu, greșesc ceva și greșeala aia mă costă, atentează la statutul meu public, mă corectează cineva sau îmi spune, Paul, vezi că nu e corect ce spui. Dat fiind că toată lumea e sensibilă la treaba asta cu statutul, e în biologia mamiferelor, apropo de filtrele alea genetice, să avem sensibilitate la asta, asta e suferința inevitabilă. Dar cogniția mea de după, proiecțiile din sistemele mele de memorie, în care mi-aduc aminte cum n-am pus data și am luat bătaie, când, nu știu, am aruncat un plic de ceai pe lângă coșul de gunoi și iar am trăit durere, toată încărcătura asta care vine după și se combină cu experiența de a fi greșit, plus tot ce e acolo, aia e suferința. Acolo pot să mă trezesc că stau în pat și mă întreb, Doamne, oare cariera mea se va termina pentru că am avut o literă lipsă într-un slide, ăia m-au făcut participanții sau legat de asta de față cu alții, sunt vai de capul meu. Mie îmi place extrem de mult și eu, fără să știu tot ce am vorbit noi aici și tot ce am discutat și în Mindsnack-uri, îmi place foarte tare ideea asta care arată că practic mintea noastră participă extraordinar de mult la experiența noastră subiectivă. Nu doar ce ni se întâmplă contează, ci foarte multă interpretare, procesare, inclusiv starea în care e corpul nostru, cât de dormiți, mâncați, socializați, conectați ne simțim, pentru că îți arată cât de multă putere ai de fapt în a gestiona sau în a afecta experiențele pe care le trăiești. Să-ți dai seama, bă, ok, am greșit cu ceva, nu-i sfârșitul lumii, nu-i sfârșitul lumii, e cogniție. Exact. Și mi se pare grozavă chestia asta, eu aș încep de altfel o grămadă de cursuri cu desenul cu capul, pentru că ne dă un framework, ne dă un cadru în care să înțelegem câte pârghii avem de fapt. Da. Putem să schimbăm mediul extern, pot să aleg, cum trăia Edi în perioada aia cu sevrajul, să mă duc într-un mediu care îmi face mai mult bine, te duceai la munte, te duceai la Brașov sau cu prietenii și așa mai departe. Poți să lucrezi pe corp și aici e ideea lui Huberman la care noi ținem tare, că you cannot control the mind using the mind. Exactly. Nu poți să controlezi mintea folosind mintea când mintea e obosită sau când ești deturnat emoțional. Da. Și acolo lucru pe corp ajută foarte tare, de pildă exercițiu fizic practicat parcă 3 săptămâni sau așa ceva de 3-5 ori pe săptămână a dus la oameni cu depresie clinică la o reducere a simptomelor similară sau identică cu antidepresive. Care, băi, e cea mai bună dovadă că avem o pârghie foarte puternică și underused, nefolosită. Da, și oamenii, oare ce poți să iau pentru depresie? Ai încercat să mănânci mai bine și să faci mișcare și să vezi dacă într-o lună nu e mai bine? Dar e greu, pentru că nu au motivație să facă asta, în fine. E o discuție complicată. Și aș mai spune o idee importantă, și anume că de multe ori, apropo de pârghia asta a lucrului pe corp ca să ne afectăm percepția, noi ne gândim că mișcarea e pentru ars calorii și făcut mușchi. Ceea ce e foarte interesant, că e o grămadă de cercetare care arată că sistemul nostru nervos per ansamblu a evoluat pentru mișcare. Și acțiune, exact. Și atunci, mișcându-ne, afectăm sistemul nervos, nu afectăm doar, nu știu, numărul de calorii arse sau tensiunea musculară sau cât de... Însă și la nivelul perceptiv putem influența foarte mult durerea ca atare, care e activitate... Senzația. Da, senzația de durere, care e activitate nociceptivă, se cheamă. Nociceptorii sunt receptorii de durere. Putem influența foarte mult chestia asta, nici măcar cognitiv, să zicem, că ne gândim la ceva, mamă, ce... Sau medităm. Sau puternic devin, că durerea mă face mai puternic, nici măcar acolo. Doar să îndreptăm atenția altundeva. Te doare capul și te uiți la televizor. Sau eu pot să dau un exemplu pe trăitelea în asta, una din cele mai oribile experiențe în termen de senzație de durere pentru mine a fost și când eram mic și mai în viața adultă, să merg la dentist. Și mi-aduc aminte că și în The Emotional Life of Your Brain, Richard Davidson, care e și neurocercetător și un om care are multă experiență cu meditație, el a scris și Altered Traits cu Daniel Goleman. Trăsături alterate, au publicat cartea asta împreună, povestea că după ce a mers într-un retreat de meditație, când s-a dus la dentist post-antrenamentul ăla cognitiv în care și-a practic antrenat mintea, având deja niște exercițiu, dar plus experiența retreat-ului, de natură că atunci când îi frezau măseaua,
în loc să simtă durerea aia super intensă pe care poate mulți dintre noi o avem ca amintire familiară, el spunea că simțea valuri de senzație, care nu mai erau definite de mă doare, era simt mai intens, mai puțin, mai intens. Și eu am zis, bă, ok, teoria e interesantă, am citit și Emotional Life of Your Brain și Alter Trade, zic, ia să vedem. Și am mers acum câțiva ani la dentist și în timp ce tot așa lucra la o măsea pe care o aveam cariată, am zis, băi, ia să încerc să-mi focalizez atenția pe respirație, să văd dacă mut atenția de pe disconfortul, plus toate asocierile mele, toate informațiile top-down care veneau din toate experiențele mele cu dentiștii de pe parcursul vieții, mai ales în copilărie, și când mi-am mutat atenția pe respirație, preț de cât puteam să o țin, o secundă, două, o jumătate de secundă, scădea intensitatea durerii. E foarte interesant. Și vezi, tocmai nu e nevoie de foarte multă procesare abstractă să zici că nu, doar atenția, doar muți atenția, atenția vizuală sau în fine, resursele de atenție. Pentru cei care merg la sală, uneori a îmbrățișa durerea este un mecanism foarte bun de a o diminua. De exemplu, nu știu, ai contracția musculară și te doare și arde, că se acumulează tot felul de metabolic byproducts, în fine. Să vrei chestia asta, să zici că, ok, durerea asta, nu doar că... Să o semnifici o valență pozitivă, da, și nu? să o urmărești. Și vezi că nu mai ai același climat emoțional. O vrei, nu te mai deranjează, nu mai e distress. Chiar dacă e pain. Câte divorțuri sunt, vezi? Deci că vorbim de societatea românească. Și, iară, ca să o leg de desenul ăsta, deci, practic, dacă eu dobândesc o înțelegere cum că o formă de durere e benefică și înțeleg că e benefică, e bine să mă doară, e bine să gâfâi în felul ăsta, e bine să simt intensitatea asta, filtrul ăla, conceptul ăla abstract, modifică reprezentarea și reprezentarea modifică starea și inclusiv fiziologia și are mai mult efect antrenamentul doar pentru că eu am înțeles o idee. Exact. Guys, apropo de importanța înțelegerii lucrurilor ăstuia, că noi spunem, bă, asta e în teorie. Ce vorbim noi acum și desenul ăsta legitimizează că simpla cunoaștere afectează percepția, afectează starea, afectează fiziologia. Nu e destul, cunoașterea nu egal transformare, dar e un pas super important care are explicație neurobiologică de ce să-mi actualizez un filtru, modifică tot circuitul pe care îl au oamenii care ne privesc în față. Beautiful. Și ce se întâmplă aici ca și explicație cumva, apropo de exemplu cu dentistul, este că noi avem o bandă de procesare pe care o numim atenție, atenție conștientă, limitată. Și în esență când tu te focalizezi conștient pe altceva, practic încarci banda aia 95% cu altceva. Și atunci durerea nu mai poate decât să încarce un pic. 10%. Și de asta, de asta funcționează. Dar e ca o luptă, pentru că durerea aia vrea să se facă auzită cumva. Da? E un imperativ biologic acolo, adică evolutiv vorbind, când apare durere înseamnă că e ceva în mediu care îți cere atenția. Da. Te mușcă leu de picior sau ceva de genul. Nu vrei să stai să meditezi, în timp ce... fii atent în timp ce leu... Vrei să fii atent acolo și să lupți, da? Dar în situații moderne, gen dentistul, ce poți să faci cel mai bine e să-ți muți atenția. De asta practici din astea de mindfulness, meditație și altele funcționează atât de bine, pentru că ne antrenează capacitatea asta voluntară de a ne refocaliza atenția și a o ține acolo. Pe când cineva care n-are antrenamentul ăsta o refocalizează 3 secunde și după aia iarăși mă doare. Bun, construiesc pe ideea asta cu meditația de care spui. Dacă vreți să întăriți capacitatea de a muta atenție, guys, meditația, dacă dăm la o parte din ea spiritualitatea, deci nu vorbim de componenta reîncarnare, religioasă și așa mai departe, e ca și cum îți duci călărețul, specific cortexul prefrontal, la sală. Sunt foarte multe cercetări și fac trimitere la trăsături alterate, că asta e practic o meta-analiză ce au făcut oamenii acolo, care confirmă ideea asta. Antrenamentul mental sub formă de meditație, că te focalizezi pe respirație, că faci body scan-uri, scanări corporale, antrenează călărețul sau cortexul prefrontal să mute atenție colo sau colo, ceea ce e super util dacă, apropo de ADHD, dar nu-mi putea ține atenția focalizată pe ceva, meditația poate să ajute mult de tot în procesul ăsta de reglare emoțională, de a-ți modifica percepția, că dacă nu poți să-ți controlezi atenția, e complicat să operezi selectiv
pe desenul pe care îl aveți în față și să zic, acum vreau să mă concentrez pe ce a mers bine azi. Eu pot să vreau asta, dar dacă mi-e greu să-mi țin atenția acolo, o să fugă la orice și poți să intri și în spirale din astea care să producă din ce în ce mai multă anxietate numai din faptul că n-ai control pe atenție. Și aici, Edi, știu că tu ai fix o distincție între două circuite care vorbesc despre cum procesăm anxietatea. Și asta se leagă tot de zona asta de psihologie cognitivă și psihoterapie cognitivă, unde ideea este că noi ne punem atenția pe gândire și ne schimbăm gândurile ca să ne schimbăm emoțiile. Problema e că deseori traseul ăsta de la stimul la reacție emoțională se pare că nu trece mereu printr-o gândire din asta. Asta e, în funcție de definiție, am putea spune că trece prin cogniție, dacă definim ca procesare informațională cogniția, dar nu trece prin gânduri din astea, gen sunt prost, ceva nu e regulă, nu știu ce, lucruri din astea. Hai să vă dăm un exemplu. Mergi pe stradă, pe întuneric, și vezi ceva la 3 metri în fața ta care începe să se miște așa. Și înainte să-ți dai seama ce este, tu ai tresărit deja. Deja te-ai panicat. Și de-abia după aia, uitându-te un pic mai bine, îți dai seama că e o pungă luată de vânt. Și în momentul ăla începi să te calmezi. Deci conștientizez că era o pungă, apare înțelegerea asta top-down care mă ajută să modific percepția, percepția schimbă starea schimbă fiziologia. Și de-abia acolo apar gândurile care zic, e ok, e doar o pungă, n-am de ce să mă îngrijorez și mi se calmează. Dar emoția a apărut înaintea gândurilor astea. Și o explicație neuro foarte bună a fost dezvoltată aici de către un neurocercetător american numit Joseph Ledoux, care a cercetat zona asta și a identificat 2 trasee ale fricii în creier. Când vine vorba de stimul vizual sau în general? În special stimul vizual. Apropo de exemplu tău cu punga. Sau... Da. În rest nu e încă foarte clar, dar e clar că asta se manifestă la stimuli vizuali. Și anume, există un traseu în creier care se numește The High Road, drumul mai de sus, care are semnificație cumva și metaforic, The High Road e ăla mai sofisticat, dar și practică pentru că trece prin partea mai de sus a creierului, adică prin cortex. Și acolo vedem ceva și mesajul se duce de la ochi la talamusul senzorial, la cortexul senzorial, care decodifică exact ce e obiectul ăla, creează o percepție, în esență, și de acolo la amigdală. Și zicem, aoleu, vine unul cu cuțitul spre mine, o să mă omoare, mi se face frică. Dar, în cazul ăsta cu punga, există un alt canal, un low road, așa, care este mult mai scurt și mult mai rapid și care trece peste cortex și mai primitiv. Și este unul care duce de la ochi la talamus și direct la amigdală. Dar, deoarece cortexul senzorial, în cazul ăsta mai specific, cortexul vizual e cel care procesează fin stimulul respectiv, când nouă ni s-a declanșat reacția în amigdală și nu a fost procesat decât de talamusul senzorial, noi am procesat foarte brut stimulul ăla. Adică noi nu știm că e o pungă care se mișcă, știm că e ceva acolo care s-a mișcat. Aia și care, apropo de filtrele alea genetice, are sens reacția asta, pentru că în lumea pentru care au evoluat filtrele alea genetice era bine să ai reacția aia, că era puțin probabil să fie o pungă, era mai probabil să fie o panteră. Și chiar vorbeam cu Robert legat de chestia asta, că ne uitam pe un studiu legat de asta, care sugerează că la primate, unde cam ne încadrăm și noi. Da, numai că la ele se mișcă un pic mai repede decât la noi. Așa. Chestia asta se sugerează că ar fi evoluat ca mecanism de protecție împotriva șerpilor, care erau foarte comuni în mediul în care trăiau primatele și inclusiv strămoșii noștri paleolitici. Și atunci când talamusul senzorial identifică așa ceva vag în față care se mișcă pe jos, bam, imediat reacția și de-abia aia intră cortexul senzorial și ne dă mai multă informație și de acolo putem să ne reglăm adecvat. Da, exact. Tocmai procesarea asta începe direct, de ce vorbeam de natura foarte constructivă a percepției, începe la retină. Receptorii retinali sunt tuned către anumite
proprietăți ale stimulului. Și de acolo deja începe un prim nivel de procesare, care după aia merge prin the optic chiasm, merge către talamus, anumite nuclee ale talamusului, după care ajunge direct la amigdală, care, din nou, cum spui tu, Paul, amprentează cu frică de la amigdala către cortexul motor și bum, sare maimuța. Dar asta se întâmplă foarte repede și este poate fast and dirty. Adică o să ai multe false positives, maybe. Adică, o să te păcălești de multe ori și e bine, e bine, că s-ar putea ca odată dintr-o 100 chiar să fi fost cazul mușcă o dată șarpele în 30 de milisecunde, poate nu 30, dar 100 de milisecunde, până vezi tu șarpele cu 300 milisecunde, te mușcă de 3 ori. Dacă o mirlești odată, contează. Dacă sar de 10 ori, niște resurse acolo. Apropo de mișcare, ajută. Bun. Și acum voiam să zic că am tot vorbit despre modularea asta top-down. O putem face și bottom-up, inclusiv în ce privește cogniția. Uite, cum poate folosi publicul fix cunoașterea asta extra să își antameze creierul astfel încât să învețe. Pentru că vorbeam noi de atenție. Tehnologiile astea, generația TikTok care se uită la noi, să știți că nu vă face bine. Dragilor. Nu vă face bine pentru attention span-ul ăla, credeți-mă, vă spun, creierul vostru. Și sunt multe dovezi, eu vreau doar atât să ilustrez, uite, chestii foarte practice. În Stolen Focus, e o carte scrisă de Johan Hari recent, foarte mișto carte, vorbește că în trecut pe Twitter un subiect ăsta care era trending, era de interes, stătea, cred că vreo 19 ore sau așa ceva în trending, acum a scăzut, cred că aproape la jumătate din timpul ăsta. Scenele filmelor, asta mi se pare că e cel mai bun exemplu posibil, dacă ne uităm la filme de acum 30, 40 de ani, chiar și de acum 10-20 de ani, o scenă dura mult mai mult. Da. Acolo chiar trebuia să poți să joci. După care, pe măsură ce atenția noastră s-a rodat pentru recompensă ultra rapidă, high frame rate, refresh rate foarte mare, au început să apară scene din ce în ce mai scurte și uite, cred că fix Huberman spune într-unul din episoade că jocurile video cu rată de refresh foarte ridicată mobilizează dopamină în creierul nostru, crezi nivelul de dopamină în starea aia fazică de activare, cu undeva între nicotină și cocaină, adică între 250 și 1000%. Apropo de ce dau jocurile video dependență și că, poți să zici, dar e rău că mă joc pe calculator, nu e rău dacă o faci suficient de rar cât să nu ți se rodeze sistemul ăsta de recompensă pe o eliberare nesustenabilă în viața reală. Și să ți se slăbească capacitatea de focalizare la punctul la care nu poți să asculți o prezentare mai lungă de 10 minute. De exemplu asta. Care sunt sigur că e mult mai lungă. Dacă ați ajuns aici, guys, și dintr-o singură privire, felicitările noastre. Iartă-ne. Și, scuze, să mai adaug ceva, nu e vorba doar de lungimea scenelor, e și vorba, din punct de vedere video, schimbarea cadrelor. Gen schimbă la fiecare 2 secunde cadrul, dopamină, noutate. Ai un dialog între 2 oameni, poți să pui o cameră și să filmezi cu camera aia totul. Mie îmi place, de exemplu, foarte mult un film al lui Alfred Hitchcock, numit Rope, vă încurajez să-l vedeți, care este filmat cu o singură cameră video și care urmărește o oră jumate toate personajele. Comparați asta cu, nu știu, Avengers, Endgame, în care la filmele de acțiune, într-o scenă de acțiune de 1 minut, ai 30 de camere. 30 de schimbări de cadru sau ceva. Unde nici nu mai înțelegi așa bine ce se întâmplă, dar te ține te ține în priză. Și asta în timp ne diluează capacitatea asta de a ne focaliza concentrat atenția. De care ai nevoie fix când citești. Tocmai. Gândiți-vă ce incomensurabil e un stimul precum ăsta. 2 secunde schimbare de cadru, e un deluj acolo de acțiune, de culori, de sunete. E în timp ce cartea săraca stai, te uiți la ea, citești. Sau o conversație o conversație, Încearcă să citești un Dostoevski după asta, să vedem cum merge. Te uiți la un Tarkovski, în care cadrele alea lungi, așa, și dialoguri în care personajele se își întorc așa capul și vorbesc unul cu spatele. În fine. Dar vorbim de cogniție și de cum putem fix folosi cunoașterea asta ca astfel încât să ne hijack, dacă vreți, deturnăm starea fiziologică și să profităm de o anumită cunoaștere astfel încât să învățăm mai bine, să alocăm mai bine resursele de atenție, este fix tot așa un protocolat de la Huberman pe care l-aplicam și înainte, dar Huberman i-a dat o formă foarte bună, să înveți în puseuri de o oră jumate. Dacă ai peste 25 de ani. Dacă ai peste 25 de ani, exactly, da, tocmai.
Acum depinde de natura materială, depinde foarte multe lucruri. Poți să încep cu o jumătate de oră, ca astfel încât să-ți antrenezi atenția și capacitatea de concentrare. Oricum nu o să te concentrezi constant. O oră jumătate. Da, nici nu asta e important. Probabil. Puțin probabil, da. Dar faptul că ai pe cronometru o sesiune de învățat parcelat în felul ăsta, o oră jumate, mă uit la asta și învăț, fac asta, după care știu că iau pauză de cel puțin, 10-15 minute în care fac anumite lucruri, cum ar fi NSDR, non-sleep depressed. Ce înseamnă asta? Fac o meditație, fac o plimbare, poate stau un pic în pat, după 2 sesiuni de o oră jumate poate dau un power nap. Astea sunt lucruri pe care le poți folosi astfel încât să nu rodezi și mai mult creierul cu toată, până la urmă este un context de neuromodulatori care e important de obținut ca să apară învățarea aia sustenabilă și ca să simți că efectiv există rod din ce ai învățat. Acetilcolina și chiar și cortizolul, că la un moment dat nu e plăcut pentru creier să tot înveți. Adrenalină încep să taie din resurse. Deci e o pauză în care te deconectezi de la efectul ăla cognitiv. Da, asta e regula. Dar nu e o pauză apropo. Nu e o pauză, dragilor, apropo de multele noastre întâlniri în cursuri în timpul orelor de program, deci nu e o pauză în care am terminat ora jumate de lucru la curs și după aia iau mail-uri în sfert de oră, care mă încarcă și mai tare îmi fac creierul terci, îmi încarc memoria de lucru cu o grămadă de chestii. Tot în linie cu asta, apropo de atenție și de cât de important e că atenția nu e ilustrată dedicat în imaginea asta, în desenul cu capul. Nu e dedicată, dar am vorbit mult despre ea, se sprijină pe funcțiile astea prefrontale foarte tare. Cortexul prefrontal e cea mai energofagă regiune, real estate din creierul nostru și e important să înțelegem, aș spune eu, către finalul conversației noastre, că în lumea asta care ne solicită extraordinar de tare, cu o grămadă de întreruperi, cu o grămadă de sarcini foarte diferite. Uite, ținem un curs, pregătim o documentare, tu aplici la un grant de cercetare, Edi mai lucrează la un eseu la formare și așa mai departe. În lumea asta, care oricum ne stresează extraordinar de tare, pune multă presiune pe cortexul nostru, e util să înțelegem câteodată incapacitatea noastră în a rămâne în galben, în stresul dezirabil, în eustres, în ăsta care ne face să dăm maximul de performanță cu minimul de consum de benzină și ulei, într-o metaforă cu o mașină. Câteodată asta se întâmplă pentru că nu înțelegem, mai ales după vârsta de 25 de ani, cât de importante sunt pauzele. Exact. E ceva pentru care eu îl respect maxim pe Ed. Este omul care are capacitatea să găsească echilibrul ăsta între intensitate în lucru și pauze. Eu sunt lucrez la asta. Pauzele lungi și dese, cheia marilor succese. Iată, întruparea acestei idei. Mă bucur că tu o pui în practică și m-a inspirat faptul că tu chiar așa îți structurezi ziua de lucru. Eu, fără să știu cercetarea, am aflat-o după de la Huberman, lucram cam o oră și un sfert, o oră jumate, pauză un sfert de oră cu oamenii la curs, pauză 2 ore de masă, tocmai ca să aibă timp să mănânce, dar să și așeze un pic nivelul de energie. Guys, am vorbit multe, vă mulțumim celor care ați rămas cu noi. Cred că ne apropiem dacă n-am depășit-o deja din entuziasm. Desenul cu capul ține apă, iată, din perspectivă neuro, Robert, mulțumim că ne-ai ajutat să înțelegem mai în profunzime fiecare componentă. Și din perspectiva filozofiei de acum mai bine de 2000 de ani. Care e teza centrală aici și cu ocazia asta o să vă anunțăm că e posibil să găsiți mai multe materiale în YouTube-ul Mind Architect și pe site la intersecția între filozofie și neuroștiință, cum i-am zis, neurofilozofie. Neurofilozofie, da. Yes, și așteptăm comentarii sau mesaje de la voi dacă vi se pare utilă genul ăsta de abordare. Guys, eu ce m-aș bucura să-și ia acasă oamenii care ne-au privit este ideea că avem mult control în ceea ce privește percepția noastră, că durerea e obligatorie, suferința e opțională, că dacă ne întristăm din cauza unui lucru exterior, de fapt nu ăla ne tulbură, ci ne tulbură propriile noastre filtre sau propria noastră stare, că există, cum să spun, nu neapărat consens, dar există multă aliniere între perspectiva neuroștiințifică, perspectiva psihologică, perspectiva filozofică când vine vorba de cât de mult control și putere avem de fapt, fără a pune presiunea pe voi de natură că dacă nu reușesc să mă reglez de fiecare dată sau dacă nu reușesc să am cea mai constructivă percepție, e parte din a fi oameni. Energie limitată, apropo de ce vorbeam,
Dragilor, păstrați în minte aspectul ăsta când sunteți obosiți sau supraîncărcați. Cea mai eficientă pârghie pe care o aveți cu trimitere din nou la desen sunt pârghiile corporale. Dormiți, aveți grijă la nutriție, faceți mișcare, pentru că sute de milioane de ani era felul în care mamiferele încheiau bucla asta declanșată de stimulul exterior, care se încheia cu reacția de luptă sau de fugă, și Peter Levine, de pildă, are o grămadă de lucrări scrise în zona asta care spun că, dacă nu duci la capăt reacția luptă-fugă, rămâi blocat într-un ciclu de ăsta defensiv și poți să te trezești că ai început-o la birou, n-ai finalizat-o, exact. Te duci acasă și scapi elefantul pe oamenii pe care îi iubești cel mai tare. Așadar, e un început de conversație, o să avem multe de povestit plecând de la ce am vorbit aici. Vă mulțumesc, Maxim, că ați fost aici. Robert, mulțumesc pentru debut în ecosistemul ăsta al Mind Architect. Mă bucur tare că am făcut treaba asta live și video împreună, nu doar audio. Dragilor, până data viitoare, ne găsiți pe conversațiile din YouTube, aveți mai mult material aici. Pe mindarchitect.ro găsiți aprofundare în temele discutate. Puteți să căutați în Mindsnack-uri, e unul despre senzație și percepție, unul despre neurobiologia emoțiilor și unul despre cogniție, și acolo puteți aprofunda cu minunata vocea lui Robert și cu participarea mea și a Lucianei. Avem acolo, torturați un pic de noi în momentele respective, cu călărețul dus la sală. Și înainte de a vă spune, a ne lua rămas bun, hai să vedem unde vă găsesc oamenii dacă vor să afle mai multe despre munca voastră, despre voi. Ed, la tine? Deci nu dau unde locuiesc, da? I am Edward. Dar dau website-ul iameduard.com, unde aflați mai multe despre mine, și cam pe toate canalele social media, username-ul este Eduard Dezeanu și pagina de colaboratori de pe site-ul Mind Architect. Yes, și acolo găsiți și ateliere pe care le ține Edi sau practica de coaching sau alte lucruri. Exact. Robert? Deocamdată doar pe Instagram și pe Facebook, la Robert Chișciure, câhâi și cratimă câiure. Dar în curând, sper și pe pagina pe mindarchitect.com și pe YouTube-ul Mind Architect, și vedem dacă, depinde în ce turnură va lua viața mea cu toate granturile, cu cercetarea, cu vedem ce se întâmplă, poate și pe YouTube, într-un canal dedicat, rămâne de văzut. Dar Doamne asta ajută. În viitor. Mulțumim, Maxim. Dragilor, pe curând.